Haideți, copilași! După sărbat. Ce frumos sunteți! Cei mai frumoși! Lebenuță! Bine ați venit la sărbarea de Crăciun. Copiii au pregătit o scenă frumoasă. La repetiție au fost de vis. Aici vor fi și mai și. Nu-i așa? Da. Începem, copilași? Da. Vladuț și Anastasia învață pe centru. Sebi. Tare și tare. Dragi părinți, frați și surori, la aceste sărbători am venit cu gânduri bune pentru toți oamenii din lume. Să-ți iubești fratele, să-ți iubești aproapele, nu-i nimica pe pământ ca dragostea de țări sfântă. Suntem mama, suntem tata, Dumnezeu ce mi-a dat viața, suntem toți ce ne înconjoară și ne inima ușoară, că putem acum aici, chiar dacă suntem mai mici. Să sărbăm toți împreună, după grădina străbună, Sfânt Crăciun și an de bine, să ne aducă numai bine. La locurile voastre. Sebastian. Mai începe să sau? Cântăm și noi cu copilașii, da? Come se aude bucile se aude foarte de acolo. Și asta pe la vreo 20 de ani. Da, ți-e clar că o ții ce fac de rușine. Pentru asta s-a făcut pozele și animalele din copilărie. Nu se poate să rușine. The story of how to tell to place many years ago. This is the story of Christmas. Look everyone, look at that. What is it? I don't know. It's an angel. Don't be afraid. I'm here to bring you good news. Tonight in Bethlehem, a baby was born. He's the one who will save the world. Glory to God and peace to all people. Does everyone know this news? I think it's just us. We must tell everyone about this baby. You must go to see the baby. One thing I have to say, people now for you make is very happy, very dear. This Christmas day will soon be here. Yes, how awaited Christmas night. A star above the Christ shone bright, and led the shepherds from afar to see that bright and glorious star. The shepherds? The shepherds carried peasants train, and they returned the love and care before their child so sweet and true, and loved him as he also would do. Come closer. Come closer. This is the baby. This is the baby that the angel was talking about. Please. Be quiet. Be quiet and ready to sleep. No. No, must everyone about this baby.
The King of Kings has been born. Yes. Yes, the King will save us. Now sleep. Now we're ready to have a big day tomorrow. Yes, Joseph. Yes, Joseph, our baby is so important. Bravo, la loc băieții. Doi, trei și twinkle, Twinkle, little star, how I wonder what you are. twinkle, Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Now the three wise men. Sebi. Sebi. What is the bright light in the sky? It's a star, isn't it? Yes, it's a star. The star means the king of Jesus. Alex, the one who is Tom will say the horse has been born. our king. Our king, A special baby, has been born. toți copilași. Joy to the world, the Lord is come. Let men receive the King. Louder. Let every heart declare thee blue. Nature sing, and heaven nature sing, and heaven and nature sing. How shall we? How shall we find this baby? We don't know where he is. This is what This is what we will do. At night we follow the star to the east. Alex, yes, that's a good idea. That's the good idea. Before we hide him. Please find this baby and give him next present. Now go look, find the baby. Take a walk, ne plimbăm. Take a walk, copilași, vă țineți de mânuță, cei trei grai. Ne plimbăm și-l căutăm pe bebe. Haideți, să faci așa. Nu atât de repede. Vă luați cadourile. Haideți. Vă luați cadourile, că trebuie să... I brought friends. Look, Look, you're here. now we have come. We have come to worship our new king. Alex, we have brought presents. But presents for my king. Tare plăcut ai brought. I brought frankincense for my king. This is bun. I've brought gold for my king. Uite și pune gold. Tare, ce ai adus tu? Gold. Good. Și eu pui jos la bebe. I brought gold for my king. I brought gold for my king. I brought frankincense for my king. Alex, and I brought But more for my king. money. Thank you. Thank you, present for Jesus. How can How can we ever tell? Sarah, stand down. Ne ridicăm la dufușa Maria. Facem pasă în spate. Spate, copilași. Spate. Du-te în spate aici lângă Sebi. Și mai în spate, părinți. Hai să vedem mama. In Bethlehem. A Bethlehem, a starry girl, a little child was born, lying a mango, he was like a first Christmas morn. Took the child. The science now all savor him. Oh, him you sing today, and make glad bless of all the earth, sing out the grace of grace. On this On this happy birthday, you have our Savior King, come dear little children, sweetly let us sing. Of the Jesus child, we will gladly sing. Bethlehem star is shining, holy is its ray, to the world proclaiming, Christ is born today. of the The Jesus Jesus child, we will gladly sing. Alex, wise man. Unde? After
Now he reigns toți. Now he reigns forever. Loving you and me, joyful let us praise him. Round our Christmas tree. Ia să vedem. Oh, Christmas tree. Oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, Louder. how lovely are your branches. in Summertime or winter snow, a coat of green you always show. Louder. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Ne așezăm din nou. Sit down. Da, Maria, vezi. Te așezăm. Da, unde stai? Metem conoat, să-mi auzi în locuitori, e lângă turmă pe imat, stăteau de pază 3 păstori. Și mi-este noapte, dulce cânt, încep cu stel a răsunat, cerul sfânt, păstorii s-au cutremurat. Din slăv, un înger cavaler, fiți veseli îngerul i-a spus, plecați și să-l veți găsi pe cel stelelor de sus. Păstorii veseli unuat, pe stau cu pasă și ponie, se pură de dacă lasă pasă. Acolo în baie găsie. Ni leagă mare, ni vreun pas, dar foi miratitor pe jos. Pe fână negre stă culcat, micuțul prunc Iisus Hristos. El, Fiul Domnului și Crai, dă stelelor de faine pline, Drag la voi din rai. Stand out, everybody. Come. Cântăm tare și frumos. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Am plecat să colindăm, dom, dom, să înălțăm. Când boiei nu s-a acasă, dom, dom, să înălțăm. Când boiei nu s-a acasă, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Am plecat la vânătoare, dom, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, dom, să înălțăm. Au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. să facă Lingerea lui, dom, dom, să înălțăm. veșmântul Domnului, dom, dom, să înălțăm. veșmântul Domnului, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. It's not the end of the story, it's only the beginning. It's how we have a Merry Christmas and a wonderful New Year. Colindița nu-i mai mult, să trăiască cine ascult, sus la cer o înălțăm și la lasă închinăm. Închinăm cu veselie și cu mare bucurie. Înălțăm seara de azur a patronului Crăciun. Tare, Răducu. Sus. Sus mai sus v-am înălțat și atunci noi v-am cântat. Mână sănătos, sănătos și bucuros. Am adus ziua așa fundă când colindele se cântă. Sărbătoarea lui Hristos să vă fie de folos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Please bring us a figgy pudding. Please bring us a figgy pudding. Please bring us a figgy pudding. Please bring it right here. We won't live until we get some. We won't live until we get some. We won't live until we get some. So bring it right here. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Așa suntem noi. Eu zic că au fost grozavi, ținând cont de faptul că suntem micuți și avem emoții. Ați fost superbi și sigur v-a auzit și moșul. Bravo încă o dată! Puteți să cântați, să mai cântați? Da, da. Mai cântăm o colindă? Da. Ia să vedem pe care Se ține de acum plebe. Sit down now. Sunteți obosiți, așa? La repetiții mereu se plâng. Sebi! Stau prea mult în picioare. Uite-te mă unde te așezi. Lasă-l în spate. E timp de poze, e timp de sărit cu ceai, e timp de cântat împreună, da? Bravo, copilași! V-ați încălzit căciulișele de școală. Cred că curca pe jos. Mami, dă căciula jos. Tati, dați căciulița jos. Mai spunem o poezie împreună? Da. Și o spunem și Noroc cântăm? cu toți. Hai acum, moșul, hai! Dragi copii, Dragi copii, din țara asta, vă întrebați poate, Moș Crăciun de sus de acolo, să le știe toate, toate. Uite cum vă Spune partea, noaptea e pe zăpadă, el trimite câte un înger, la fereastră să vă vadă. îngerii se uită în casă, văd și spun, iar moșul are acolo sus la el în tindă, pe Genunchi foarte înalt, condei de argint, el scrie ce copil și ce? Și de acolo știe. Că e lucru? Vai, ce bine recită teacher, așa? Noroc cu teacher. Suntem impresionați de drept. Sebi. Sebi. Nu mai cântați ceva, că poate vă aude, știu și eu. Sebastian. Hai, ce colinde cântați? Ce mai cântăm? Hai să vă hai. Nu, Moș Crăciun. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, make your spirits bright. What fun it is to ride and sing our sleigh song tonight! Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! A venit cine a venit? Ce faceți? Bună seara, bună seara! Ce faceți, dragii mei? Vă așteptați? Da! Ăsta n-are piciorul. Am ajuns mai repede, vă spun drept, dar nu era scaun aici. Ați văzut puilor? Și v-am auzit cum ați cântat în engleză. Am cântat în ce, moșule? În ce? În Ce major? În ce, dar v-am auzit, să știți, v-am auzit. Păi Pentru dacă că... nici nu venea. Da. Ia spuneți, știați voi că o să vin în seara asta? Da. De unde știați? Cine v-a spus? Eu știam. Tu de unde știai? De Așa, unde știi știi, în dragul? oraș? De anul trecut știa. Ia spuneți-mi, Deci o să aveți. îl mai știți voi pe băiatul ăsta? Știți cine e el? Da? Exact! În limba română, spirituș. El e spiritușul meu. Știți ce face el pentru mine? Jucării. Da. Da. Și mai ce? Ce-am făcut eu acum? Cine a venit cu sacul? Elful. Exact! El mă ajută să ajung la toți copiii. El face jucăriile, le punem pungi
pune pungile în sac, mânărenii la sanie și scrie în cartea asta. Tu ai niște reni? Exact! Am niște reni, câțiva reni. Mulți reni, dar plec doar cu 2. Știți ce scrie în cartea asta? Ce copil și ce purtare? N-am spus poezia, nu? Exact! Aici am scris despre fiecare în parte. Dacă a fost cu minte sau nu. Știți cum facem? Da. Cum? Facem cum vrei tu, ia zi, cum facem? Ia să... Uite așa facem, fiți atenți. Cum vrea moșul. Să ridice mâna sus copiii care nu au fost cuminți anul ăsta. Liniște. Să fac procese de conștiință. Cum să înțeleg că ați fost cuminți? Acum să ridice mâna sus copiii care au fost cuminți. Cine a fost? Ai fost? Dar ce copii cuminți aveți? Bun. Ce părere bună au ce despre faci? ei. Tu te abții? Eu am fost așa și așa. Îngerul. Da, bă, îngerul. Da, îngerul nu face prostii, Am normal. văzut că face așa. Lăsați mâinile jos, a căzut ceva. Nu-i nimic, A căzut cineva. Dacă tot am venit până aici, avem cadouri pentru fiecare. A fost doar un test, așa. Păi da, doar nu credeați că venim până aici și dacă erați toți răi plecam. Cum? Tu ai gurița mică. Ce-am gurița mică? Dar tu de ce ai gurița? Și ai barba albă și mare. Da, gurița mică și barba mare și albă. E din pricina bărbii care e mare, de impresia că Exact. gurița e mică, de fapt are o gură, vă spun eu, ia uite. Da. A vorbit. Să vedeți cât vorbesc până în 24. Bine, hai să începem să le dăm cadourile, că de-aia am venit, nu? Bineînțeles. Nu deschideți cadourile, bine? Nu vă jucați cu ce vă dăm, pentru că după ce împărțim cadourile, îmi mai cântați ceva, bine? Ce vreți voi? Amalia. Haideți să Du-te de el știe, du-te de noroc. Servus, draga moșului, tu ai fost Maria? Mersul lucrurilor. Da? Da, vezi că știu. Salut, Amalia. Te întreb și pe tine gândit. am fost un mag. Și am fost... Da, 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 vorbim și cu voi. Ce tot vrei? Bun, gata, deci nu vă mai întrebăm când veni. Da, tu câți anișori ai, Maria? Maria... Amalia. Câți? 3 ani. 3 ani? Jumate, nu? Bine, draga moșului. Mai departe. Mulțumesc. Cu plăcere. Anastasia. Anastasia, cred că e chiar aici, îngerașul cu minte. Nu? Servus, Anastasia. Acum ea e zână. Și un spiritul normal. Tu câți anișori ai aici? 4 ani? O, ce fetiță mare. Și cu minte. Și tăcută ca un îngeraș. Da. Prezența moșului. În prezența moșului, da? Da. Da, se emoționează moșul și el se emoționează de ce? când se vede în oglindă. Stai așa, e supărată? Nu? Ești încă în rolul de îngeraș? Acum eu dau. Poți să te duci la loc. Poți să te duci la loc. Așteaptă să te cheme, vedeți. Alex. Da, exact, îmi pleacă moșul de face. Alex? Alex, hai să vedem. Magul numărul cât? Ai fost, crezi că ai fost Marta? Ce număr? 1, 2 sau 3? 3. Da, bun, bun. Nu mi-ai întrebat nimic, ne-a spus, nu? Da, ne-a spus deja. Poftim, uite cadou. Thank you. Mulțumesc. Mulțumesc. You're welcome! Acum eu urmez. Hai să vedem, să vedem, să vedem, să vedem. Hai să, dacă nu urmezi, tu te duci la loc? Sebi. Da? Ce-i Sebi? Dă salut, moșule. Cine-i Sebi? Ok. Bun, deci vezi, era rândul lui. Salut, Sebi. Și rândul tău, vine, ai răbdare. Bine. Da, ai răbdare. Salut. Și cu moșul. Ce faci, dragul meu? Tu ce ai fost în sceneta asta? Un păstor? Da. Știi ce era păstor? Vezi? E un alt nume pentru cioban. Sau oier. Sau De la stăpân un de oi. cioban. Un Gigi mai Ai mic. văzut o oaie vreodată? N-am văzut. Da? Și cum face oaia, știi? Exact! Deci omul care are grijă de oi, da? E păstorul. Poftim.
Cum spui? Cu plăcere. Vlad! Punem mulțumim! Uite Vlad, abia Vezi, acum Vlad, era. dacă ai avut răbdare, vezi? Salut! Salut! Acum și cu mine ai dat. Mai dăm o dată? Mai dăm o dată, pentru cadou dăm de 5 ori. Cu plăcere, să nu le desfaci, Vlad, bine? Bine. Bogdan! Ce-am zis, mă? Nu le deschideți, lăsați-le până plec. Salut! Și te-ai fost tot un păstor, așa-i? Mama, ia uite ce am primit! Tu câți ani Cu ai? fulger! 3 anișori? 3 bine, draga. Dacă ai 3 anișori, Răducu pentru noi! și eu am 80. Cu plăcere, dragul moșului. Răducu! Ia, 4, 3, 4, pe acolo. Răducu, stai că dau și cadou. Salut! Ce faci? Așteaptă Ți-a rămas privirea pe cadou, așa-i? Da? Acum te uiți la cadoul lui? Răducu! Mulțumesc! Ia-l, Răducu, ia-te, vezi că mai e ceva. E al tău. Uite așa. Așa, Răducu. Mama, am primit cu fulger! Mulțumesc! Am eu 5 ani! Bravo! Bravo, să crezi mare. Mai ai un pic până la 5, tati. Patrick! Ce răbdător ai fost, Patrick, și cu minte. Bravo! Ce faci? Bine? Salut! Tu câți anișori ai? Da! 5 ani? Bine. Optim, cadou. Patrick, avem Tati. Patrick, avem Cu toți copiii și-au primit cadourile? Da? Așa. Mai are moșul un cadou care n-a fost pus în sac și în buzunarul moșului. Teacher Mihaela. I'm here. Mulțumesc mult! Are you not your nice? Cu minte. Ce mai cu minte am fost, așa-i? Am fost cu minte, am știut toate poeziile, toate cântecele mele, așa. Așa să fii și pe viitor, draga moșului. Bine? Vezi că-mi plac cadourile! Ai cântat și ai recitat cel mai frumos. Așa. Uite, mai Mai primiți. cadou și pentru părinți, că au fost foarte cuminți anul acesta. Poza cu Stevie! Da. Mulțumim frumos! Ce sunt la Și mie nimica? Bun, au primit și părinții și copiii cadouri. Haideți acum împreună și părinții și copiii să-i cântați moșului ceva. Ce vreți voi? O colindă, un cântec, un ACDC, ce vreți voi? Exact. Dom, sănățăm, dom, sănățăm. Tare. Am plecat la colindă, dom, sănățăm. Când boierii nu s acasă, dom, sănățăm. Când boierii nu s acasă, dom, sănățăm. Dom, sănățăm, dom, sănățăm. Au plecat la vânătoare, dom, sănățăm. Să vâneze căprioare, dom, sănățăm. Să vâneze căprioare, dom, sănățăm. Dom, sănățăm, dom, sănățăm. Căprioare n-au vânat, dom, sănățăm. Au vânat un iepuraș, dom, sănățăm. Au vânat un iepuraș, dom, sănățăm. Dom, sănățăm, dom, sănățăm. Să facă din pielea lui, dom, sănățăm. Veșnic frumos Domnului, dom, sănățăm. Veșnic frumos Domnului, dom, Și părinți, n-au niciun părinte! Pe părinții scoi CDC-ul. Bravo, dragi noștri, foarte sărbători fericite, să fiți cuminți, că dacă sunteți cuminți și anul ăsta, vin iarăși la voi. Bine? Da! Așa, bun, ne-am înțeles. Mergem că mai avem o grupă aici în grădinița asta. Și ei au fost cuminți, să spunem distant, nu? Mergem. Salutare, dragi copii! Pa! La revedere, moșule! Bine! Mulțumim, moșu! Sărbători fericite, dragii mei! Sărbători fericite!